Am o melodie să paribe. Dea Dumnezeu fericire pentru toți invitații prezenți. Dușmanii credeau că m-am dus, da, dar eu mai bine m-am pus, da, m-am pus bine rău, m-am pus bine rău, bine, bine, cel mai bine. Să nu mai vorbiți de mine, să nu mai vorbiți de mine, că am făcut bine la lume și am o viață ca în filme. Pentru toți băieții care au valoare și respect. Dușmanii credeau că m-am dus, că m-am dus, Doamne, Doamne, dar eu mai bine m-am pus, m-am pus bine rău, m-am pus bine rău, bine, bine, cel mai bine. Să nu mai vorbiți de mine, că-am făcut bine la lume, că-am făcut bine la lume, Doamne. Și apoi îmi place să mă prefac, să mă prefac, să văd dușmanii ce fac, ce fac. Am știut mereu să mă ridic de jos, mult mai sus decât am fost. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să văd dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Am știut mereu să mă ridic de jos, mult mai sus decât am fost.
venit și eu mai devreme un cadou frumos să rămână la copiii lui. Pentru toată petrecerea asta și pentru Cani, pentru toată familia lui Cani, toți invitații, pentru la Nazer, tot cu mătru meu, la cu mătru e mie, Nicu Englezu, familia Ștoacă, toată familia Ștoacă, Bebe, Cămătaru și bineînțeles, sunt doi de Viorel, și Viorel Spăitorul, și Viorela nostru, lăutarul meu. Yo! Toată lumea prezentă! Adevărat! Și pentru Betty number one! Una, două, trei, patru, sus! Noro! Noro! Să recunoscă de mine. Dușmanii credeau că m-am dus, dar eu mai bine m-am pus. M-am pus bine rău, bine, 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 să recunoscă de mine. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să văd dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Am stilul mereu să mă ridic de jos, mult mai sus decât am fost. Îmi place să mă prefac, să văd dușmanii ce fac.